Drumul dintre Cârțișoara și Bâlea Lac, prima parte a Transfăgărășanului, a fost blocat pe un sens marți seara din cauza unor mini-avalanșe care au adus zăpadă pe șosea. Potrivit lui Robert Elecheș, purtător de cuvânt al Direcției Regionale de Drumuri și Poduri Brașov, valorile de trafic au fost scăzute la ora respectivă, iar acum pe Transfăgărășan nu se poate interveni pe timp de noapte, tocmai din cauza pericolelor de acest gen. Drumarii au intervenit ieri dimineață ca să elibereze și cealaltă jumătate de drum. Pe de altă parte, cum cabana Bâlea Lac este închisă, nu au existat turiști blocați în zonă.